Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Aici pe Ultra Hardcore. Nu vă mint, chiar e Ultra. Deci am vrut să filmez și cam da, am pierdut filmarea, au filmat doar un minut. Hai că vine noaptea și trebuie să ne ferim de zombie aici pe Ultra Hardcore. Că cred că știe toată lumea ce e Ultra Hardcore. Când îți iei damage, nu ți se mai regenerează viața. Trebuie să iei de asta, o supă de aceasta sau un golden apple și să vă arăt cum se fac. Dar nu pot să vă arăt cu de asta, o să vă arăt direct cu lemn. Ca să nu ziceți că se rău sau nu că se rău. Dar așa o să am nevoie. Hai să facem și un chestul la nu. Că avem nevoie de un chest. Hai să luăm. Am două chesturi, că ne ducem. Le punem aici. Hai să ne luăm. Unde chesturile? Uitați acolo, să dați un mare like. Că trebuie, oameni buni, trebuie acolo, că o să fie cea mai tare serie asta. Și o să le aduc și pe Narcis, că mi-a ca lumea mai mulți. Și hai să vă arăt cum se face. Deci puneți ăsta aici. Castronul cum ar veni, floarea asta aici. Asta aici. Și aceasta aici. Și vă dă această supă. Și cu supa aceasta, când aveți hunger, cum am eu acum, când aveți viață, hai să vă și arăt cum e un fol de mâini. Eu numai două supici cu mine și pun și acestea. Și lâna și tot. Hai să-mi iau fal de mânci, cum să vă iau eu fal de mânci. Hai să sar undeva, cumva, hai, stați așa să vedeți. Hai că am luat fal de mânci dacă e. Uite, de pe blocul acesta de dirt. Bine, sunt. Și vedeți, îi se reîncarcă. Deci pentru câteva secunde și chiar e bună supa aceasta. Chiar e super. Deci haideți să mai tăiem niște copaci. Să ne facem niște unelte, după să ne luăm cabel. Și să ne băgăm pe treabă. Când o să vină și Narcis, să o băgăm și pe sora mea. Dar la ea o să fie mai greu. Că nu că o să fie mai greu. Trebuie să aibă foarte mare grijă. Dacă moare, din câte știu, nu mai pot juca. Pentru că n-am jucat pe Ultra Hardcore. Asta e prima dată când joc pe Ultra Hardcore. Și chiar mi-e frică. Nu că mi-e frică. Poate fi orice. Și îți dă mare knockout și ai murit. Și da. Vreau... Ai, da prostăs. Vreau să facem o serie chiar frumoasă. O serie ca lumea. Și cred că o să vă placă. Nu uitați acolo să dați un like. Și să vă abonați. Să facem 50 de abonați. Pentru că avem nevoie. Dar nu că avem nevoie. Să ne strângem cât mai mulți. Să facem episoade șmechere. Și TikTok-ul meu, dacă așa, o să pun în descriere. Eu vreau de pe TikTok să vin aici, că am aproape 2000 pe TikTok și vreau să vin aici. Că postez și aici chestii șmechere. Spargeri de diamante. O să fie șmecher, băi, șmecher. O să fie tare. Dacă o să găsesc și un sat, o să fie bine. O să luăm aici frumos. Nu știu ce nu mi-am făcut eu din prima unelte, dar e bine pentru că nu știu cum de-am pierdut filmarea aia. Doar un minut jumate mi-a filmat. Și mi-a arătat cu filma, adică mi-a filmat 14 minute. Și cred că ajung un stack, știi, nu? Da.
Ajung că să facem acoperiș acolo. Doar nu o să fie în acest de la ca să-mi dai foc. Chiar aș fi. Îl dau afară. Deci v-am arătat și cum funcționează această minunată supă. Dați puțin să pun și asta aici. Să-mi iau o supică. Ok. Sau poate mă gândesc bine. Da, bă, da. Îs creierescu. Mă, ce fac, mă? Deci că-s... Vai de capul meu. Aha, Enderman. Te-am auzit, frate, te-am auzit. Nu trebuie să te... Stai că mă păstrez. Ca nu că-l păstrez. Facem așa. Bam. Și o să mai extindem casa. Da. Pentru un moment dat e foarte ține și casa asta. E perfectă pentru mine asta. Să-mi despui și nace și ăștia să-și facă. Da. O să doarmă la mine un timp. Să-și găsească lână sau poate fac eu rost de lână. Că să am nevoie de mâncare. Și faza e acum. Să lăsăm un cup pentru a lumină sau nu. Sau da. Da. Că am văzut eu niște... Un pickaxe-ul. Și am văzut eu niște... Unde e, mă, acum? Acum filmează? O să nu filmeze, mă, mie, mă. Avem apă aici, bine. A, și să vă arăt că am luat și vouă câteva găinuși. Cred că le-ați auzit. Unde le-am pus, mă? În spate, iată. 3 găinuși și un puiut. M-am dat... E screier, mă, screier. Nu facem că așa o șmecherie. Uita, mamă, nu bine. Ia, hai, hai, mamă, hai. Ia vină cu aia, vină facem. Vă treci la loc, mă. Nesimțitelor. Măcar puiul s-a dus, că știut. Am și trebuie să mănânc. Dar mai întâi și întâi. Luăm așa, că avem nevoie. Niște cabări. Și că vine noaptea, hai să ne grăbim. Că nu vreau să mă prind în noapte de nicio culoare, nu vreau. Nu trebuie vin zombie, man. Chestia ca în supă. Nici șmecher. Decât golden apple-uri. Până ce găsești gold și dă și greu. Ok, haideți rapid. Da, nu-i baie așa mare că... Na. Nu uitați acolo de mare like să mă susțineți pe mine să mai fac episoade. Că așa când văd 2-3 like-uri e urât, frate, e urât. Și am zis că dacă o să postez cu Ultra Hardcore o să fie tare. O să vă uitați mai mulți. Ok, o să coborâm și mina asta. Când o să avem puțin... Mare creeper ce-am văzut, nu? Fugi, mă! Eta, man! Hai, du-te înăuntru. Bine, n-ai vrut înăuntru toți. Bani 6 poate. A, nu trebuie să fac asta de mine. Facem uite așa să avem lumină. Încă soaie. Soaie, așa îi zic eu, că soaie, asta e că soaie.
Haideți să facem... Ia stați. Nu știu ce am făcut să dau. Îl deștept. Facem așa, așa. Și uite așa, frumos. Topor n-am făcut, pentru că n-am avut și astea sunt mai importante, așa. Punem atât și punem la prăjit carne de oaie. Carne de oaie. Și cam asta va fi și episodul. Păcat că am pierdut filmarea aia pentru că era destul de ca lumea. Și când o să apară și naci și așa, o să fie tare. E bine. Ok, și adică după când o să facem mina, dacă nu chiar o să încep să minez. Nu chiar minez, puțin așa. Dacă nu fac bine. Pentru că, ia. Mai băieți, pentru că vreau să fac eu altfel. Uitați-vă la puțin. Și m-am uitat eu pe filmare și se aude urât. Trebuie să vorbesc eu mai tare. Și... cum să zic? Trebuie să vorbesc mai tare, să aude foșnin în spate, e urât. O să fac, o să mă duc în jos, tot în jos. Stai, așa puțin. O să mă duc în jos. Dar vreau să văd cum... Bine. Vreau să văd cum să fac scările. Aha, și de 3 scări. Am 12 scări. Vreau să fac cam așa. Deci, mă duc în jos. Nu mă, puțin. 2, 3, 4. 4 covori. 4 covori, cam atât. De aici o să fac o scară. Fac o scară în jos. Da, este trepte. Și mă duc în jos. Hai să spargem cubul acesta. Să punem o lumină. Și cam acesta o să fie episodul de astăzi. Nu uitați acolo de like și de abonare și ne vedem data viitoare. Ciao!